Bine te-am găsit un minunat la o nouă etalare. Te invit acum să inspiri profund, să expiri profund și să te gândești la acea situație, fie ea din trecutul tău sau din prezentul tău, care are nevoie acum de atenția ta pentru a fi clarificată, acceptată, integrată și eliberată. Mă voi lăsa ghidată să extrag o primă carte care să vină ca răspuns pentru blocajul vis-a-vis de această situație și o carte care alege să vină ca soluție pentru această situație cu care tu te confrunți acum. Fie din trecut, fie din prezent. Am extras cartea pentru blocaj. Asta este cartea pentru soluție. Iar acum voi alege cristalul pentru blocaj, respectiv cristalul pentru soluție. Așa. Te invit să inspiri profund, să expiri profund și să ne punem intenția ca să vină cu claritate, cu ușurință și cu bucurie înspre tine soluția pentru blocajul cu care tu te confrunți în acest moment. Blocajul a ales să vină acum sub forma acestei cărți. Vezi pentru tine această imagine. Ce reprezintă pentru tine personal, acum în mintea ta conștientă? Ce gând, ce imagine, ce amintire vine la suprafață vis-a-vis de această imagine? Culori, peisajul în sine pe care ea îl prezintă. Inspiră profund, expiră profund. Fii în aici și acum și lasă să iasă la suprafață acel blocaj în lumină, în claritate și eliberează-te de el. Fii blând cu tine. Dacă nu-ți vine acum acel mesaj, acel gând care să-ți aducă cu ușurință, alinare, conștientizare, în zilele imediat următoare, dacă ai deschiderea spre a primi acest răspuns, fie vei auzi într-o discuție răspunsul de care tu ai nevoie, fie vei citi undeva sau vei fi părtaș la o discuție din care vei auzi acele cuvinte care ție să-ți aducă claritate vis-a-vis de acest blocaj. Cristalul care a ales să vină să te împuternicească cu atributele lui în depășirea acestui blocaj este piatra de nisip albastru. Ea te ajută să rămâi energizat și entuziast. Contribuie la revitalizarea câmpurilor energetice și are o putere creatoare foarte mare, care poate îndepărta toate energiile negative și atrage energiile pozitive. În acest fel vei găsi pacea minții și vei îndepărta persoanele negative din viața ta. Soluția pentru acest blocaj
a ales să vină sub forma două carduri. Aceste două carduri au venit împreună. Le-am luat exact așa cum au venit. Aici sunt doi munți care au venit răsturnați. Așa. Da? Așa au venit. La fel. Inspiră profund, expiră profund, fii în aici și acum și vezi dacă acești doi munți răsturnați, vezi dacă această imagine, prin simbolistica ei pentru tine, ce înseamnă pentru tine personal, imaginea de munți răsturnați, respectiv acest labirint, aceste culori, vezi ce stare, ce emoție, ce trăire îți vine ție acum și aici cu ușurință să te elibereze de blocajul pe care tu îl trăiești, fie din trecut, fie din prezent. Lasă să vină cu ușurință, lasă să vină cu acceptare, aliniat cu binele tău cel mai înalt și a tuturor celor implicați în situația în care tu te regăsești. Inspiră profund, expiră profund și lasă să-ți aducă alinarea și mângâierea mult așteptată. Cristalul care a ales să vină ca element de suport prin atributele lui în identificarea acestei soluții este obsidianul. El susține protecția psihică, împământarea, eliminarea negativității, comunicarea cu spiritele. Vezi dacă numărul 8 sau simbolistica numărului 8, care seamănă foarte mult cu simbolul infinitului, reprezintă pentru tine, pentru unii dintre voi, ceva anume. Iar acum mă voi lăsa ghidată să văd ce mesaj îmi vine pentru tine vis-a-vis de această experiență pe care tu o ai în acest moment. Încă de la început, când am extras această carte, mi-am simțit gâtul strangulat. Îmi venea să tușesc foarte tare, doar că am conștientizat că nu este o trăire de-a mea și senzația s-a dus. La un moment dat în viața ta, ai fost pus într-o situație în urma căreia ai simțit că vocea ta a fost efectiv înăbușită. Dreptul tău în a-ți afirma trăiri, în a-ți afirma dreptul tău de a-ți spune părerea, de a-ți spune cuvântul, a fost anulat de o anumită fie persoană, fie conjunctură, fie trăire sau experiență în care ai fost tu pus. Blocajul este că într-un moment, așa îmi vine mie acum definit, libelula e un simbol al renașterii, iar tu la un moment dat ai fost într-o perioadă a vieții tale în care ai simțit că ești acolo, că ești pe punctul de a te lansa. Momentul în care libelula își desface aripile și zboară pentru prima dată, ea a trecut prin toate fazele de larvă, de viață subacvatică, a trecut prin tot felul de trăiri, a fost obligată să stea inertă la suprafața apei, oricând într-un pericol eminent de a fi mâncată de alți prădători, până când aștepta să poată să iasă din acea cochilie în care era prinsă și să-și înalțe aripile pentru prima dată să zboare. Tu ai fost într-un moment al vieții tale în care ai depășit toate obstacolele posibile pentru a fi în acel moment al vieții tale în care să-ți spui cuvântul, să te afirmi, să fie momentul tău, dar s-a întâmplat ca anumite evenimente
să vină efectiv peste tine, să te prăbușească, să te împingă înapoi în nămorul mlaștinii. Și efectiv atunci ți-ai pierdut puterea ta, vocea ta interioară. Dar mesajul îmi vine cu foarte mare claritate. Acest întreg proces prin care libelul a reușit să ajungă la suprafață în lumina soarelui cu aripile perfect întinse, tu l-ai mai parcurs odată. Tu, în momentul în care acum vrei să ieși din acest blocaj, tu pe cărările astea ai mai trecut odată. Tu pe cărările astea nu mai pășești ca un novice, ca un începător, ca un neinițiat. Tu pe cărările astea ale vieții acum pășești ca un om cu experiență. Tu ai trecut deja prin toată această durere, ai diploma de absolvent al tuturor examenelor, iar acum adună-ți puterea, împuternicit de acest cristal minunat, invocă-i atributele lui divine pure, ca ele să se poată manifesta și în realitatea ta, ca să rămâi energizat și entuziast, să îți revitalizezi câmpurile energetice și să ai puterea creatoare foarte mare, cu care tu poți îndepărta toate energiile negative și să atragi energia pozitivă. În acest fel îți vei găsi pacea minții și vei îndepărta toate acele persoane negative din viața ta. Deci puterea e în tine, puterea, soluția, după cum bine vezi, pornește încă din blocaj. Și ca și continuare, în soluție, ne-au venit aceste două cărți. Și simt să-ți spun așa, cu toate că tu ai impresia în acest moment că în fața ta și în jurul tău se desfășoară mai mult un labirint decât o cale dreaptă, nu uita că ai mai trecut prin situații de genul ăsta, în care nu ai ieșit direct din apă, ci ai trecut prin diferite stadii de evoluție până când ai ajuns la suprafață. Tu poți alege să faci din nou acele labirinturi sau poți alege să te ridici la suprafață. Iar munții răsturnați pentru mine înseamnă că că nu trebuie nimic, dar ar fi mult mai frumos și mult mai ușor pentru tine acum, dacă ai conștientiza că modul prin care tu ai văzut realitatea a fost distorsionat. Tu în labirintul ăsta în care ai fost până acum captiv, te-ai simțit captiv, aici e alegerea ta. Fie faci tot labirintul și te duci în jos, vârfurile celor doi munți arată în jos. Fie te duci în jos sau tu te împuternicești, te ridici deasupra labirintului pentru că tu ai parcurs deja aceste lecții. Te ridici deasupra lui și prin puterea ta interioară îți proiectezi în realitatea ta adevărata ta putere, prin propria ta creație, prin propria ta magie. De ce nu? Pentru că tu ești creatorul propriei tale vieți. Adună-ți puterea, ridică-te deasupra labirintului, pentru că lecțiile deja au fost învățate. Ai încredere în tine.
că ai tot ce-ți trebuie, ai curajul, ai aptitudinile, toate necesare în a te ridica deasupra labirintului de această dată și poți să fii în vârful muntelui, privind cu bucurie toate realizările pe care tu le ai, să vezi acea imagine de ansamblu cu claritate în viața ta, ca să vezi care e calea prin care tu poți să cobori sau poți să urci mai departe, dar cu ușurință, cu acceptare, prin propria ta voință, nu prin manipulările altor persoane. Iar cristalul care a ales să vină ca element de suport în a te împuternici, să-ți găsești cu ușurință, cu bucurie, soluția la blocajul cu care tu te confrunți în acest moment, e obsidianul. Conectează-te în stare de prezență, în stare de meditație, în stare de rugăciune, cu energia minunată, divină, pură acestui cristal și invocă atributele lui divine în manifestare și în realitatea ta, pentru că el îți va susține acea protecție psihică, te va împământa, te ajută să elimini negativitatea și îți împuternicește comunicarea cu spiritele înalte, divine, pure. De ce nu cu sinele tău divin pur? Va îndepărta acel voal care te-a ținut pe tine departe de esența ta divină. Îți mulțumesc că m-ai ascultat. Dacă ai simțit că te ajută genul acesta de etalare intuitivă în care căutăm împreună soluția cea mai benefică pentru depășirea unui blocaj, fie din trecut, fie din prezent, te invit să-mi dai un like, un subscribe, poți chiar să-mi distribui videoclipul dacă consider că în anturajul tău sunt persoane cărora le-ar fi de folos genul acesta de practici. Îți mulțumesc pentru timpul acordat și îți doresc o zi minunată, om minunat!